episod de Minecraft. De ce am pus așa puține vieți noapte? Nu știu de ce am. Trebuie să mănânc ceva. Ne-am întors la un episod de Minecraft. Cred că o să terminăm baza de sub, ca să punem toate chesturile. Să scriem semne pe chesturi. Haide, bagă-te aici. Așa. Asta e baza asta care trebuie să o terminăm. Grupul chest speciale, chestul. Am toate, am foarte multe. Și vreau să pun și chestul de mâncare de zombie, că am la mine chestul de pâine, nu avem multă pâine. Chestul ăsta nu avem nici aici nimic. Că de unde să fac rost așa de repede de diamante? Că mina aia ni se parcă că o să mergem cu Anduța să vedem dacă găsim diamante, că mi-e frică singură. Stai că am semne la mine. Aici punem semnul de cărni. Așa, jos. Dirt am pus, nu? Dirt. Este. Chestul de pâine. Aici chestul de lămână. Chestul de lemn, chestul de pământ. Chestul de pământ. Ce înseamnă noapte? Fi noapte. Nu, e zi. Și eu mă gândeam ca să stricăm tot nisipul ăsta de jos, să punem altceva mai interesant. Vreau să pun ceva mai interesant. Am eu destul gles la mine. Vreau să pun ceva mai interesant. Trebuie să fac asta de la capăt, că acum trebuie să stric toată asta, sticla. Doar cât vreau doar să am lavă pe jos. Vreau să am așa un fel de lavă să vadă pe aici. Ce ziceți? Sau apă putem până găsim lavă. Cum mai scap de aici? Trebuie să stăpăm găurile.
Așa ne facem niște... Am open chest-uri. Trebuie multe, doar unul. Stai că trebuie stricat tot lace-ul de aici. Să-l fac eu mai fain. Vreau să pun apă. Mai rând la mine. Trebuia rând, dar nimic nu găsesc. Așa. Ne trebuie mai mult. What? Așa pot să consum. Hai că nu să scriem toate semnele pe ăsta. Să scriem și până să face ăsta. Chestul de zombie, chestul de mâncare de zombie, carne de zombie. Jos, hai să punem chestul de că l-am pus, chestul de teracota. Chestul de teracota, jos mai ne gândim noi. Și în episodul de astăzi, cred că o să ne îmbunătățim casa, să fie mai frumos, așa. Mai bine fac așa. Nu știu, cred să chestul de... Nu știu. Stai, parcă apare ceva. Ia să apără. Repede. Iată să doară. De dimineață punem tot. Problema e cum mi scot de aici, ai pune-te. A, sar așa, nu? Și nu merge. Să pot să sar pe aici, merg pe glasul ăsta. Sunt deșteaptă. Mai trebuie nisip. Trebuie 2 bucăți.
și numește nicio caură, cata. Cum se cheamă ăsta? Sunt de sune. What? Tennessee. Facem și noi niște băunili. Trebuie la ceva, deja avem băunili. Trebuie să mănânc ceva când e foame, mi-o pași. Mă duc după nisip, mă duc după dirt și vreau să fac eu ceva. Luăm niște dirt, pământ. Strigăm și fără lopată. Cât avem? 14 ne ajunge. De vreau de ăla, că iarbă pe el. Știi să vrei să pun dacă mi-e ca să luăm duța. E mai mare decât ghiocina asta. Mai mare. A, da, să nu uitați să vă puneți, apăsați butonul de like. La fel la Andra MH. Dirtul cred că trebuie să-l punem tot pe aici. Intrăm și fă-te mică, stă-te mai sus. Nu știu cum ajungem. A, dar nu ne ajunge. Lasă că mai strângem noi mai târziu. Videoul ăsta ține puțin că trebuie să mă duc până în casă să mănânc. Cred că aici o să închidem episodul, scuze că a ținut așa puțin, dar aici o să închidem. După, cred că o să facem ceva cu modul, care o să facă niște rocuri, dacă îl găsesc. Să nu uitați să vă abonați și la revedere, la fel și la canalul Anțe și la revedere.